Urmează Mr. Bean pe canalul Minimax. Publicitate. Bakugan Battle Brawlers. Bakugan, luptă! Jucătorii de elită Bakugan au început lupta. Tornado, Slider, Dragonoid, Sty! Acum ai 30 de luptători Bakugan mai mari și mai puternici de colecționat și peste 100 de Bakugan în total. Pure Claw, B-Striker, Blade Gira și peste 100 de cărți de joc de colecție. Bakugan, acum este timpul pentru luptă. Bakugan, Battle Brawlers, numai prin Noriel. Bakugan Battle Brawlers! Jucători, pregătiți-vă de luptă! Folosește-ți cartea cu înțelepciune și îndemânare. Aterizează pe cartea de joc pentru a elibera monstrul. Dragonoid, tu cum îl arunci pe Flicker, Top Power, Black Spinner. Acum începe lupta. Înarmează-te cu 100 de Bakugan și peste 120 de cărți de joc de colecționat. Bakugan, acum este timpul pentru luptă. Ești pregătit să arunci? Bakugan, numai prin Noriel. Publicitate.